Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce gândește, ce simte și ce face persoana din mintea ta în legătură cu tine în acest moment, dar și ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu tine în următoarea perioadă. Da? Hai să vedem. Oricine din mintea ta. Da? Hai să vedem. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Ok, a început citirea. Persoana asta e ca și cum acum citește niște mesaje, da, pe care tu i le-ai dat, sau în acest moment analizează foarte mult niște conversații pe care voi le-ați avut, din ce văd aici. Poate să fie o persoană care analizează acum foarte intens relația, da, în care sunteți. Pentru unii poate să fie și o relație profesională aici. Da? Cineva care se gândește foarte mult la ceea ce să-ți spună, se gândește foarte mult la modul în care să acționeze. Cineva care e ca și cum vrea să-ți facă un serviciu, cineva care vrea să te ajute cu ceva anume. Omul ăsta aici se gândește foarte mult cum anume să te ajute sau cum anume să vă întâlniți, pentru că văd aici că are gânduri să vă întâlniți, da? Și vrea să pregătească ceva. Doar că este o persoană care ascunde aici niște secrete, da? Și nu știe cum anume să învârtă lucrurile, fie nu poate să-ți spună, fie nu vrea să-ți spună, pentru că e clar aici că niște secrete omul ăsta ascunde. Da? Poate, nu știu, se gândește cum anume să, să-ți spună, uite, poate despre o relație. Nu știe cum se deschide subiectul. Hai să vedem ce simte în legătură cu tine în acest moment. Se simte blocat în legătură cu tine. E ca și cum simte ca o povară, îmi vine să zic, pentru unii. Da? Se simte blocat. Poate avea legătură, nu știu, pentru că poate aici o femeie tânără care este în inima acestei persoane. Dacă ești femeie, uite, bărbatul ăsta e ca și cum, nu știu, fie simte o presiune privind o diferență de vârstă, fie are aici o problemă legată de o femeie mai tânără din viața sa. Da? Poate, știu eu, este o colegă, poate este cineva din familie, poate, nu știu, e altă persoană. Eu văd o femeie matură, niște mesaje. E ca și cum nu știe unde să se împartă omul ăsta. Analizează foarte, foarte mult o situație. Poate să fie o persoană care are niște probleme financiare sau cineva care se gândește aici intens la finanțele tale, la banii tăi. Ia să vedem ce face. Uite, aici vrea să-ți dea un cadou, da? Sau vrea să-ți facă o surpriză. Și toată povestea asta are legătură și cu un sfârșit. Cumva vrea să pună capăt la o obsesie. Vrea să deveniți prieteni. Sau, în unele cazuri, persoana asta e ca și cum vrea să finalizați prietenia, vrea să finalizați situația. Cei care vă știți, mai ales într-o relație tensionată. Omul ăsta aici vrea să finalizeze lucrurile și nu știe cum anume să facă. Dacă relația e bună și funcționează bine, persoana asta încearcă aici să, să devină prieten sau prietenă. Sau poate, uite, să pună punct la o situație. Poate e ceva legat de femeia asta de aici. Să pună punct, da, să finalizeze, tocmai pentru a sta liniștit. Uite, o invitație la o petrecere pe care ar vrea să ți-o dea. Hai să vedem în continuare ce va gândi, ce va simți și ce va face în legătură cu tine în viitorul apropiat. Că momentan se vede clar că omul ăsta vrea să iasă dintr-un blocaj pe care îl are. Aici e posibil să, să fie puțin invidios sau invidioasă sau să se gândească că tu poate ai pe altcineva. Nu?
Pentru că uite aici e ca și cum persoana asta fie aici, uite, în viitorul apropiat se va gândi dacă, nu știu, ție îți merge bine, că ești o persoană ok și posibil să fie puțin invidios, dar pe de altă parte mai simt și o oarecare tentă de gelozie aici. Da? E ca și cum, știi cum e chestia aia, că respingi pe cineva și după aia omul ăla se gândește mai ciudat la tine, da? Te vede ca pe un inamic sau n-are gânduri bune. Se va gândi că e norocos că te are alături, se va gândi că ești lângă el sau lângă ea, dar aici pentru cei care vă aflați printr-un triunghi amoros, vedeți că omul ăsta se va gândi, nu știu, să vă întâlniți, să vă distrați, să vă simțiți bine, dar că vede aici o constanță și avem soție, adică e ca și cum omul ăsta parcă nu poate să renunțe, da, la o persoană pe care o are sau nu poate să renunțe la o relație oficială. Cei care vă gândiți la ceva serios în legătură cu omul ăsta, e ca și cum el se va gândi că este teamă să renunțe la viața asta pe care o are, la partea asta de distracție, sau poate se va gândi că voi, da, nu știu, poate vă place să vă trăiți viața, să ieșiți cu prietenii, să vă bucurați de fiecare moment și posibil să nu-i placă chestia asta. Da? Ce va simți? Ia uite, vrea să se întâlnească cu tine și aici clar mi-apare o întâlnire sau o conversație. Undeva într-o casă sau undeva într-o cameră, văd aici, posibil. E ca și cum vă întâlniți undeva, stați de vorbă, poate mergeți undeva, vă relaxați, doar că persoana asta va avea foarte multe sentimente de prietenie, da? De fidelitate față de tine. O căsătorie, dragoste. Poate aici să aveți o discuție privind o relație serioasă, o relație stabilă. Doar dacă, dar dacă e așa, v-am zis, omul ăsta, nu știu, va fi cumva, e ca și cum ieșiți undeva și persoana asta nu se simte bine în grupul respectiv sau, nu știu, stă atent la o persoană care. Și uite, aici e clar, fie îți dă niște bani, fie aveți o întâlnire într-un loc mai scump, într-un loc frumos sau într-un loc care pur și simplu este drag vouă, dar nu neapărat să fie acum nu știu ce chestie de lux. Uite, omul ăsta va dori să aibă niște discuții cu tine, da? Prin care să reușiți să vă eliberați dintr-o povară anume. Da? Dintr-o povară anume. Doar că dacă aștept să facă ceva, eu văd aici că nu prea va face, da? Îl văd că va sta, va gândi în continuare, da? E în falsitatea asta. Totuși, deci mi-apare chestia de falsitate și de probleme. Ce aici clar sunt niște probleme. Poate are niște probleme cu banii și nu vrea să zică, poate are o problemă de sănătate. Ia să mai luăm noi trei cărți, să vedem ce va face. Da. E ca și cum va încerca să compenseze toată situația aceasta sau e posibil să-i pară rău de, știu, o investiție pe care a făcut-o și să zică sau să facă un sacrificiu aici. Pentru că uite, eu văd clar niște mesaje și o călătorie pe care omul ăsta vrea să o facă către tine sau o va face. Și uite, niște discuții care vor fi aici legate de un copil, doar că fie persoana asta nu e sinceră până la capăt, fie este vorba despre faptul că acest om, foarte interesant aici, știu, se comportă ca un copil. Hai să vedem puțin și tarotul meu ce zice în povestea asta. E clar, aici văd o întâlnire. Da, persoana asta se gândește să vă întâlniți undeva pentru a-ți spune niște vești bune. Ce faceți voi cu întâlnirea asta? Uite, deci tu aici primești o veste onorabilă de la omul ăsta în momentul în care vă întâlniți sau întâlnirea asta poate să fie și online, adică să aveți niște discuții acolo. Da?
E ceva legat de o căsnicie, de o colaborare, de un contract. Și o veste despre final, da? Pe care o afli. Este un final surpriză, da? Cu o persoană aici care e înlăcrimată, dar vestea asta e foarte importantă. Da? E ca și cum omul ăsta zice, gata, m-am hotărât, vreau să facem asta. Sau uite, am reușit să finalizez un proiect sau vreau să schimbăm relația, că ți-am zis că e cu transformările lângă el, e cu schimbarea lângă el. Da? Și avem aici o tranziție, o schimbare. E ca și cum persoana asta deschide așa subiectul și zice, hai să fim împreună, da? Pentru că ți-am zis, el n-are o siguranță sau ea n-are o siguranță în chestia asta. Și atunci vrea să fie sigur de ceva anume. Și fie sunt niște discuții legate de, de relația în sine, adică să mergeți la alt nivel, poate din prieteni să deveniți iubiți, poate din iubiți să vă logodiți, să vă căsătoriți. Am întrebat cu ce are legătură vestea asta onorabilă, da? Și are legătură cu o dorință, intrigi între femei și cineva care vrea să te revadă. E ca și cum persoana asta îți povestește ceva ce are pe suflet, poate o problemă de dragoste sau poate spune, uite, nu mai vreau să mai fie scandalul ăsta între noi, nu vreau să te mai certăm, hai să facem următoarea mișcare în relație. Dar aici e posibil ca persoana asta să vă propună ceva serios. Uite, iar a ieșit cartea căsătoriei. Hai să vedem ce spune acest oracol, da? Ce ți-ar spune în acest moment? Iartă-mă! Deci persoana asta vrea să-și ceară iertare aici. Poate vrea să-și ceară iertare și să-ți spună adevărul și să rămâneți prieteni sau să rămâneți împreună. Treaba asta a devenit prea mult pentru mine, pentru noi. Deci e clar aici o presiune despre care ziceam eu că o simte. Dacă ai nevoie de mine, doar sună-mă. Deci omul ăsta e ca și cum simte că a greșit sau se simte vinovat, da? Doar că nu vrea să renunțe. Uite, te doresc. Te visez în fiecare noapte. Oricât de greu ar fi, voi lupta. Deci, e clar că persoana asta are să-ți spună niște lucruri foarte, foarte importante. Care și eu țin în mare parte de relația aceasta. Hai să vedem și oracolul acesta ce zice pentru tine. Oracolul vorbește despre o luptă de putere, da? Și vede aici noroc și bani. E ca și cum cineva se luptă pentru ceva valoros. Poate omul ăsta te vede ca pe o persoană valoroasă și vrea să lupte pentru tine. Pentru alții, poate chiar omul ăsta consideră că sunteți oarecum la același nivel profesional și că luptați între voi. E o luptă, na, și e ciudat aici. Mai vreau o carte. Uite, loialitate. E ca și cum omul ăsta îți spune, uite, orice ar fi, eu vreau să fim prieteni, eu sunt loial, sunt aici lângă tine, te apăr, te ajut și sunt alături. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați rămas alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Vă reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo și să ne revedem cu bine și data viitoare. Dacă vă întrebați ce se aude, pisica efectiv s-a urcat în biblioteca mea plină cu cristale, cu scoici, cu ce am mai adunat eu, că le-am simțit faine energetic și mi le-a dat pe jos și acum trebuie să le strâng. Da? Cam așa și voi. Cineva, mă rog, persoana asta vrea să vă atragă atenția, da, cu ceva. Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă.